În 1984, într-un sat din Serbia, trei bărbați au hotărât că pescuitul cu undița e pentru amatori. Unul dintre ei, zis și Mitică Dinamita, avea o grenadă de prin armată. Planul? Să arunce grenada în lac, să plutească peștii. Simplu, eficient, bărbătesc. Numai că, după ce a scos cuiul, n-a mai aruncat. De ce? Pentru că uitase cum. În loc să o lanseze, a început să se panicheze și a scăpat grenada în barca. Ultimele cuvinte: "Nu calcă nimeni pe ea, da?" Explozia s-a auzit la 4 sate distanță. Peștii au supraviețuit. Ei nu. Premiul Darwin le-a fost livrat prin valuri.